Într-o dimineață, Percy era foarte țâfnos. Tocmai fusese vopsit din nou și aștepta cu nerăbdare să-și arate noile veșminte. Celelalte locomotive moțăiau încă, dar nu și Percy. Mecanicul trebuia să fie deja aici. Ce tot face? Doarme, mormăi Gordon. Asta înseamnă că va întârzia, că vagoanele vor aștepta, iar pasagerii se vor supăra. Aiurel! Pufăi Henry. E încă de vreme, A adăugat James. Vrei doar să te grozăvești? Ba, nu vreau! Nu contează, Percy, spuse Thomas. În curând va fi ora de plecat la lucru, dar ai grijă să nu dai de necazuri, fiindcă ducele nu e aici să te salveze. Ducele? Se bâlbâi Toby. Te referi la eroul nostru? Un tablou cu ducele se afla pe peretele depoului. Chiar el, spuse Thomas. Mecanicul mi-a povestit o întâmplare. Iată povestea spusă de Thomas. Cu mult timp în urmă, când Peter Sam se mai numea încă Stuart, iar Sir Handel Șoimul, aceștia doi lucrau împreună cu ducele, dar Șoimul mai avea încă de învățat. Directorul a venit într-o zi să-l vadă. Șoimule, sunt mulțumit de munca prestată până acum, dar a venit vremea să înveți o linie ferată grea. Noi îi spunem drumul de pe munte. Șoimul era în culmea fericirii. Da, domnule! Așadar, mâine, după ce vei fi proaspăt vopsit, vei pleca la drum. Ducele îți va explica toate detaliile. Ha, gândi Șoimul, ducele nu e decât un hodoroc cu gura spartă. A sosit și a doua zi. Ascultă, l-a avertizat ducele. Drumul spre munte e greu, stau eu în față. Nu, a răspuns Șoimul, stau eu în față. Cum să învăț drumul dacă tu vei hurui în fața mea blocându-mi vederea? Cum vrei, a spus ducele, dar nu admira peisajul? Locomotivele au pornit la drum. Fii atent la șine, pufăi ducele. Nu admira peisajul. Hodorogul, hodorogul, răspunse Șoimul. Senil, senil. Viteza locomotivelor era din ce în ce mai mică.